Salut lume, sunt Ovradat și avem aici toți concurenții, asta e extragerea concursului și avem aici toți concurenții, așa, și când voi da randomize, să vedem cine va primi invitație Filelist locul 1 și locul 2 background de YouTube. Ok, 3, 2, 1 și... Ok, Craft LOL a câștigat o invitație Filelist, iar The Steaua 109 a câștigat background-ul de YouTube. Ok, ia să le vedem și noi channelurile nu contează. Ok, ia să-l vedem mai întâi pe cel de pe locul 1. Ok, 9 abonați, face videouri cu Minecraft. Mă rog, felicitări, a câștigat o invitație Filelist. Și de astea 109, ia să vedem. Ok. Face videouri cu fotbal, din câte văd. Are 261 de abonați, număr frumos. Ok, fain channel. Ok, felicitări, ai câștigat un background de YouTube. Îmi pare rău pentru cei care n-au câștigat, sper să mai fac concursuri, să sperăm. Și câștigătorii vor fi contactați în maxim 24 de ore, cam așa ceva. Și da, bafta la celelalte concursuri. Îmi pare rău pentru cei care n-au câștigat, felicitări pentru cei care au câștigat și ceau.